Suntem live. Bun. Așa. Pe Brawl Stars s-a mai deblocat un epic. Un epic mi-a picat. Edgar. Ok. Jesse mi-a picat fix acum 2 secunde dintr-un stel de loc și ăsta la fel. Bun. Să deschidem și asta. Aici. Partea asta. Bun. No, da. Faza că nici nu am geuri. Na, bun, nu-i nimic. Shop. Haideți să dăm play. Faza m-am trezit direct dimineața și direct cu episodul în cap. Am zis să fac episod, să nu fac. Și de ce nu? Am făcut. Spar și eu ăsta. Așa, bun. Unul pe acolo. Trebuie să-l mătrășim. Trebuie să spre el, bă. Da, slabi. E bunul și eu, nu? Nu. Bă, dar atât cu Edgar. Așa. Stați un pic. Am revenit și am murit. Cât de slabos. Rang 9. Ce o să bate? La gură. Ochi. Am apăsat aici. M-a apăsat aici. Slab. Foarte slab. Aici. Aici. Apăsăm aici. Apoi aici. Super. Nu e bună și superarea. De ce nu? Bun, hai să începem. Live-ul ăsta cred că o să dureze 20 de minute. Voi cum vreți? 10 minute Brawl Stars sau FIFA? 10 minute. E cum să vedem. Îl aștept. Bum. Bum. Ce slab e ăsta. Ce m-a ferit de hiturile lui. Acum n-ar ce să fac. Doar cât să mă feresc. Un pałaciu bun. Ia să vedem dacă am câștigat meciul. Aoleu, bine bă, primul loc.
Avem nevoie la bani, de asta am închis. 1300 de bănuți. Să gădesc pe ele. Băi, cum vreți aici. Stop un pic. Așa, în sfârșit. Bun. Să facem pe ele la rang 50. 10. Așa, bun. Și am început. Bă, care vă place mai mult, Messi sau Ronaldo? Dacă e Messi, dați like. Dacă e Ronaldo, subscribe. Sau comentarii. Îți doi pe mine. Pum! Ui, trebuie să mai dai și m-am dus. Mamă, ce m-a ferit! Mamă! Cum? Bă, cum? Bă, cum, bă? Cream că nu mai merge. Aici am apăsat toate 4. 1, 2, 3, 4. Nimic. Oh. Cum, bă, cum? Să pun poza cu Edgar. Schimb. Basta. Asta pun Nita. Și asta lăsa. Să punem. Așa. Shelly normal. Pe Shelly cred că o să luăm foarte multe skinuri. Asta e deja începutul, ca să știți. Deja începutul până la final. Aici mă joc eu până ce vi plictiseați voi. Plictisiți voi. Dacă v-ați plictisit de Brawl Stars, cred că gata. Mamă, ce l-am mătrășit. Ca să nu știi, cei care nu știu ce înseamnă asta, înseamnă teaming. Și vă faceți prieteni. Cineva. Ia. Dă-i stun, bă. Mamă, e morda, nu, maică. Hai, vină la mine. Bum! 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 L-am bombat. Trebuie să dăm și lui Dynamite. Două hituri trebuie să mai dai. Bă... Băi, ce-au crezut că mor eu? Na-a. Ce-au crezut că mor eu? Rang 10! Bine, bă! Și primul nostru rang 10. Pe contul ăsta. Totuși, rang 10.
Atunci rang 25 făceai greu, tată. Era Brawl Stars sub Brawl Stars. Atunci era greu să faci rang 25, rang 30, toate rangurile posibile. Eu am făcut doar la 1 odată. 25 rang. Vedeți că de acum începem să jucăm cu de aia, bombă. Nu mai jucăm noi cu boți. Tăți. Hai, întoarce-te. Nu, o să întoarce Dynamite. Adică stăm noi camp. Hai direct pe el, bă. Na, bă. Na, bă, mă duc eu pe el. Na, mă duc eu pe el, bă. Încă n-am făcut. Acum, dacă câștig, like, subscribe, ca să știți. Era speriat. Cauza unui nebun. Mulțumesc pentru hituri. Hai, bă! Dacă Piperan 7 trebuie să dați like și subscribe. Deci, like și subscribe. Și tot așa. Bun. Asta că a trecut de 10 minute. Haideți să jucăm Brawl Stars, să facem măcar la 15 pișeli. Măcar live-ul ăsta. Mă mănâncă de ești tu mic. Ok. Trebuie să-l aștept. Nu mai aștept. Trebuie să iau cuburile. Uitați-l cum mă prinde ea. Și cum mă prinde el. Hai, bă, hai. Hai, bă, hai. Hai. Bum! Și cum aș fi să mor? Clear. C-L-E-A-R. Am un pic engleză pe la gură, da. Gata. Mi s-a dus engleza. Nu mai am. Am dat 2 palme. Hai, bă, Omer, vină pe mine, hai. Ce odată. Și eu plesnit-o. La mine nu-ți face, da? Like și subscribe. Am câștigat. Totuși primul loc. Am făcut 2200. Bun. Bă, nu hit. Jucăm alea ca Bounty. Cei care nu știți Bounty o să vedeți acum. Da, că suma.